v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi voi face jelly sau jeleuri, cum vreți să le ziceți. Și pentru ele aveți nevoie de gelatină, un recipient din silicon, dar nu din plastic pentru că se va topi, esență de lămâie sau zeamă de lămâie, 80 sau 100 de mililitri de apă, 2 lingurițe și jumătate de zahăr, un recipient gol, ceva de amestecat și colorant alimentar. Și pentru început, turnați în recipientul gol zahărul, apa și aproximativ jumătate de linguriță de colorant. Cam așa. Și amestecați să se dizolve. Dacă mai este cazul, mai adăugați colorant. Să se facă roșu. Și după voi adăuga esența de lămâie. Este mai transparentă. Și de-aia pentru gelatină va trebui apă rece, pentru că eu am folosit apă rece. Și acum puneți o linguriță de esență de lămâie. Și dacă se aud sunete, vă rog, scuzați-mă, pentru că fratele meu e prost. Și acum s-a dizolvat puțin. Voi mai amesteca până se dizolvă. Miroase foarte tare a lămâie. Bă, ce pute! Miroase ca unele jeleuri. Taci! Acum este mai clară. Se vede și fundul paharului. Acum voi duce și voi pune pe baie de apă și voi adăuga gelatina și voi mai adăuga încă o linguriță de zahăr. Dar și mai întâi de toate voi pune aici în acest pahar, voi pune gelatina să stea 10 minute în apa cea rece, pentru că am uitat să vă spun asta înainte de a le pune în baia de apă și am mai pus o lingură de zahăr, cum v-am mai zis. Da, cum v-am mai zis, așa. Și acum este foarte... este clară, dar încă mai are puțin zahăr și voi amesteca să se dizolve. Bun, să zicem că este dizolvat, nu este foarte puțin. Voi pune toate, aici scrie cam tot, dacă vedeți, așa. Și acum voi pune aceasta și eu voi lăsa 10 minute pe ceas. Este important să amestecați foarte bine, pentru că dacă nu, nu se va încorpora, se zice. Acum voi zdrobi toate biluțele dinăuntru. Și acum este 9 fără 10. Până la 9 voi lăsa. Dar bineînțeles că videoclipul se va posta mai încolo, pentru că încă nici nu e gata. Și acum vreau să vă arăt cum arată. Și da, filmez, am popsocketul. Și mă scuzați pentru sunetele care se aud din nou, pentru că am rugat pe cineva să mă filmeze și nu a fost prea de încredere. Încă nu mă filmează. Acum mă filmez singură. Este mai... mi se pare mai gel. Și amestec să se dizolve cu totul. Acum voi aștepta cele 10 minute. Mai adaug o jumătate de plic de gelatină.
și amestec. Acum am turnat în acest ibric pentru a fi mai ușor să torn și am turnat deja aici puțin. Acum voi mai turna câte puțin. Acum voi turna puțin câte puțin. Deja aici am dat puțin afară, dar nu este nimic. Și apoi le voi băga o jumătate de oră la congelator. Atât, ajunge, mă duc la congelator. Acum, cu multă grijă, le voi pune la congelator, cum v-am mai zis. Aici așa le voi băga și o jumătate de oră fix. Acum este jumătate, 9 jumătate, așa că le voi lăsa până la fix. Adică 10 fix. Acum au trecut 45 de minute și nu lipesc deloc. Dar cred că voi mai lăsa pentru că încă nu sunt chiar gata. Voi încerca de aici să trag jos. Wow, sunt foarte tari. Deci sunt gata. Nu știu cum să vă arăt. Așa. Așa. Este așa și se întinde foarte tare. Este puțin roz. Este foarte bun. Acum voi scoate o formă. Așa arată. Este foarte, foarte bun. Are gust și de lămâie și de zahăr. Și vi recomand să-l faceți. Sunt mai bun decât Haribo. Mie îmi plac mai mult. Și este forma super. Nu contează ce gelatină folosiți. Eu am mai văzut pe YouTube chestii din astea și zicea că doar gelatină care nu se distruge la fierbere, dar mie îmi place aceasta mai mult, este mai jeleu, nu este așa de moale, se mișcă. Asta mănânc și pe aceasta. Este foarte, foarte bună. Am mai gustat și un pic de apă din aceea, dar așa sunt mai bune făcute. Să vă mai arăt încă una. Așa arată. Eu am făcut Jelly Bear în formă de note muzicale. Îmi plac foarte mult. Și dacă vreți și voi să faceți, încercați rețeta mea. Este foarte simplă de făcut. Nu durează mai mult de o oră. Și mulțumesc și pentru această vizionare. Acestea sunt jeleurile mele. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați aici jos, adică la canal, și să încercați această rețetă simplă.